ești făcută pentru lumea asta. De ce spuneți asta, domnule Imre? Vorbeam de când aveai 7 ani. Și de ce se vede acum? De ce spuneți asta? Acum te-ai mai socializat un pic și încă... De unde observați asta? Păi, de exemplu, că încerci să te conformezi publicului totuși cu ideile voastre, cam la limită, totuși țineți legătura și cu realitatea. Mulțumesc frumos. Deci mi-am câștigat dreptul de a trăi pe planeta asta. Da. Măcar asta. Dar nu de la mine ai aflat acest lucru. Evident. Mulțumesc frumos, Adar. Nu. Deci o abordare masculină urmează. Mă duc acasă mâine și întreb pe soția mea dacă există. Da, deci m-a întrebat odată un bătrân pictor dacă știu ce înseamnă sau înțeleg conținutul frumosului. Și văzând că eu încerc să-mi aduc aminte ce am învățat la cursul de filosofie și nu știu ce, m-a liniștit. Stai liniștit, băiete, pentru că frumosul este ceea ce trezește în tine intenția de a poseda. Și auzind aceste prezentări și ceea ce s-a întâmplat, câteodată s-a trezit în mine și probabil că și în unii părinți interesați în mod direct sentimentul de a poseda. Mergând la galerie, vedem acolo tablouri, lucrări de artă valoroase sau frumoase și se trezește intenția de a avea în... Da. Eu voi fi mult mai scurt decât cei care au prezentat și asta spun în mod pozitiv, spun, pentru a oferi posibilitatea în continuare să ascultăm prezentări atât de frumoase și valoroase, pentru că eu doar vin cu un mic ajutor, să zic așa, pentru ca dumneavoastră, când intrați în galeria terapiilor, să aveți și ideea, gândul că, într-adevăr, puteți poseda, puteți cumpăra acele valori de care ați auzit. Și anume, vorbim de un program prin care oferim sprijin financiar organizațiilor neguvernamentale care derulează proiecte de terapie prin artă, terapie emoțională și alte terapii complementare. Încetul, da. Acest program am inițiat acum 15 ani și pe parcursul acestor 15 ani am avut bucuria și onoarea de a colabora inclusiv cu unii dintre dumneavoastră, dar cu foarte multe ONG-uri din țară, care, așa cum am zis, au avut un plan, un proiect, sau deja derulau diferite proiecte de terapie prin arte și terapie emoționale. Acest program organizăm în sistem de concurs de proiecte. Deci, un ONG care dorește să obțină o finanțare pentru un proiect propus, depune un proiect la noi, programul este anunțat anual, de obicei spre sfârșitul lunii septembrie, și se pot depune proiecte cu o durată, deci care să se termine cam până la sfârșit, în timp de 9 luni, până la sfârșitul lunii august anul următor. Avem un juriu care
Și am auzit și aici anumite exemple la a fi exigenți și a urmări anumite procedee și proceduri de valoare. De exemplu, la primele 2 ediții, juriul nostru nu a împărțit tot fondul care a avut la dispoziție și am primit multe reproșuri, păi aveți bani și nu dați. Și juriul a zis că nu dăm pentru că nu au fost proiecte de calitate corespunzătoare. Și această exigență a adus rodul astfel încât la momentul actual, într-adevăr, ca organizator, nu ca specialist, eu nu mă pricep la aceste aspecte de care vorbiți dumneavoastră, eu sunt un organizator, pot să spun cu modestia corespunzătoare că se vorbește că cel care a câștigat finanțare prin acest program înseamnă că din punct de vedere profesional e bun. Și asta este de fapt rezultatul exigenței juriului. Deci primim proiecte, de obicei anual din fondurile existente putem finanța în jur de 20-22 de proiecte. Evident că se înscriu foarte multe, avem chiar când s-au înscris 250 de proiecte, deci există o procedură foarte riguroasă și profesionistă de a evalua proiectele depuse. Avem invitați mulți specialiști din diferite domenii care preevaluează proiectele și după aceea proiectele ajung în fața juriului care, așa cred că se vede că iau pe fiecare proiect așa pe rând. Da. Pe parcursul implementării proiectelor, deci pe durata celor 9 luni cât durează finanțarea, evident noi urmărim împreună cu specialiștii noștri implementarea, calitatea implementării și, evident, cerem și o prezentare a rezultatelor, scontate și obținute ale proiectelor. Avem pe perioada celor 15 ani am câștigat și noi anumită experiență și între diferitele metode am introdus cumva o metodă prin care includem în procedura de evaluare a proiectelor pe beneficiarii. Și procedura este următoarea. Pe parcursul implementării proiectelor în cadrul unei ediții, urmărim fiecare proiect și împreună cu juriul încercăm să stabilim cel mai bun proiect implementat la ediția respectivă. Și atunci acordăm un premiu pentru asociația respectivă, organizația respectivă, denumit Premiul MOL pentru sănătatea copiilor. Organizația respectivă primește o finanțare întreagă pentru următoarea ediție, pentru următorul an, fără a se înscrie cu un proiect, respectiv reprezentantul organizației respective participă la jurizarea proiectelor depuse la ediția respectivă, pentru că ei nu au proiect depus, deci astfel procedura de evaluare și întregul mecanism al programului este cumva pus la... Deci se cunoaște de către cei care se înscriu la finanțare în continuare. Putem vorbi despre diferite aspecte în decursul celor 15 ani. Dacă unii cunoașteți, vedeți aici sunt câteva imagini despre diferite terapii. De exemplu, aici ați văzut niște obiecte ceramice.
La școala specială din Pașcani am finanțat, asta vă dau doar un exemplu, să vedeți cam ce, dar scala este foarte largă. Am finanțat realizarea unui atelier de ceramică, unde copiii din școala respectivă creează obiecte, mă rog, aici ați văzut obiecte aproape obișnuite, dar inițial conducerea școlii a adus acolo niște meșteri populari care să învață pe copii cum și ce. La un moment dat, ei au renunțat la această activitate pentru că au observat că acești copii fac obiecte mult mai interesante decât cred ei. Și proiectul s-a extins astfel încât, de la un moment dat, copiii din alte școli vin la acest atelier și lucrează împreună cu copii, să zic așa ziși, speciali. În plus, această activitate din cadrul, acum deja numesc atelier de art-terapie, să zic așa, cam asta este. Deci activitatea respectivă a fost inclusă în curriculumul școlii, sau cum se zice? Curricula, și este acolo trec în foaia matricolă când termină copilul, deci are un curs, să zic așa, și poate lucra la un atelier, să zic. În 2015, vă mai spun două exemple, cam ce s-a mai realizat prin acest program, pe lângă peste 260 de proiecte finanțate pe parcursul, da, am mai fost și premiați de asta. În 2015 am organizat primul și singurul concurs, singura conferință de călărie terapeutică sau hipoterapie din țară, unde au invitat și specialiști din afară și au fost acolo la conferința respectivă discuții de acest gen de care am auzit aici azi dimineață, că ai dreptate, nu ai dreptate, și sunt lucruri foarte interesante. Și tocmai în 1 iunie, tot un rezultat al acestui program este Cupa MOL pentru sănătatea copiilor, care este primul și singurul concurs de călărie terapeutică din țară de la noi, la care participă organizații care se ocupă cu copii cu provocări. Așa am învățat, că am învățat și eu, am învățat și eu aici, da? Din țară, din toată țara. Anul acesta s-au înscris 17 organizații, vin cu 3 copii și există un regulament al concursului, fac diferite, se organizează lângă Aiud la Leorinț, acolo este, mă rog, un cuplu, soț și soție, care au început în 2008. Primii au fost care au început hipoterapia la noi în țară. Am finanțat proiecte de muzicoterapie, dacă așa mai, da? Și în linii mari, dacă am reușit să mă exprim astfel încât să vă transmit ceva despre partea, o posibilă finanțare, astfel încât când intrați la Galeria Terapiilor să știți că aveți bani în buzunar să cumpărați ceea ce doriți din acest domeniu. Dacă vedeți, de exemplu, terapie prin dans. Pentru mine, care nu sunt specialist, da. Mulțumim. Deci, mie sigur mi-ați atras atenția. Dar nu cu asta, era altceva, da. Nu. Cu ce doriți să-mi atrageți atenția? Cu acest program am participat și la un congres mondial de reziliență și altele.
cu, evident, cu finanțarea și cu frumosul. Mulțumim din suflet, așa că... Așa, prezentare masculină, categoric. A fost o prezentare... Aveți o întrebare? Poftiți aici. V-am închis microfonul, mă iertați. Era clar. Eu eram curioasă întâi dacă, sau cam când o să se deschide, dacă o să fie aceeași perioadă de aplicații și anul acesta, că am văzut pe site că nu e, și eram curioasă legat de numărul de beneficiari estimativ pentru care, că bănesc că se ia și, e și asta un criteriu de luat în considerare, în ideea în care suma, din ce am văzut eu, de 5.000 de euro e destul de micuță cumva, adică dacă avem un cost mediu de, nu știu, ședință de terapie de 150 de lei, înseamnă undeva la 166 de ședințe, ca să aibă cât de cât efect ar trebui să fie mai multe pentru același copil, undeva la 16-20 de copii am estimat eu ca beneficiar, ceea ce poate să fie considerat foarte puțin pentru multe companii care oferă și de asta eram curioasă. În al doilea an al pandemiei, exact vreau să dublăm această sumă, n-am reușit și după aceea au venit ce au venit. La ediția următoare, care vom lansa tot așa la sfârșitul lunii septembrie, vom majora această sumă și care a fost partea legat a doua. De numărul de beneficiari. Deci, într-adevăr, juriul urmărește și acest aspect, dar mai mult, și revin la numărul beneficiarilor, mai mult aspectul profesional. Deci, terapia potrivită pentru grupul țintă care aleg. Deci asta este, din cât înțeleg eu și cât înțeleg eu. Într-adevăr, urmărește și aceste aspecte, dar nu există o limită. Am văzut și proiect în care au fost incluși 12 copii. Deci nu erau... Importantă este calitatea profesională. Asta înțeleg de la juriu. Deci fondul programului s-a majorat și vom începe următoarea ediție cu un fond ridicat. Ok, mulțumesc! Da. Mulțumim și pentru întrebare și pentru informații. Mai rar vine cineva să ne spună: hei, avem bani, luați-i! Așa că... Sunt mulți.